Bună seara, oltenițeni! Bună seara tuturor celor care ne urmăresc în acest moment în direct pe grupul de Facebook Oltenițeanul. Vă mulțumesc în primul rând tuturor pentru faptul că sunteți împreună și că trăiți sărbătorile de iarnă. De asemenea, aș dori să vă spun sărbători fericite. Și în această seară eu sunt gazda unui spectacol online, un spectacol la care i-am invitat pe Corala Sfântului Mare Mucenic Nestor, care ne vor încânta cu câteva colinde de suflet. Vor mai fi cei din ansamblul Doina Munteniei, dar și, bineînțeles, cei pe care îi cunoașteți, nu? Toți. Este vorba despre rechinii din Oltenița. Dacă vă place, dacă petreceți cu noi, vă rugăm să dați, să și distribuiți acest live. Și ca să nu vorbesc eu prea mult acum, o să vorbesc și ceva mai târziu. Pe scenă sunt deja Alina Epurică și Mihai Trancă. Și o să ne încânte ei cu câteva colinde de suflet. Să-i ascultăm. A venit și aici Crăciunul să ne mângâie surghiul. Suflet ninge cade albănea peste viața mea care aici se stinge. Tremură albastră stea,
Săracă și tristă mi-e viața și viscol plânge pe din. Nu-i nicio speranță în lume și în casă e foame și frig. Și totuși vom ține Crăciunul, de-ar fi să-l plătim cu dobânz. Și tot o să întindem o masă copiilor noștri flămând. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Măcar să lăsăm o nădejde sărmanilor noștri copii. Când Mântuitorul se naște, ne naștem și noi orice-ar fi. Ne-ar fi să plătim și rate venirea Lui printre noi. Dăm vinde și ultima pâine și tot nu l-am dat. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Fie timpul rău sau bun, va veni și la noi Moș Crăciun. Sălbatici și fără iubire, ne-am stinge în timpul nebun. Așa ca în vremuri păgâne, rămâne cu noi Moș Crăciun. E vremea iertării și a păcii, se naște un prun neînfrânt. Și o scară de lacrimi se întinde acum între cer și pământ. Fie timpul rău sau bun, va veni și la... Este vorba despre domnul Fane Jumară. Bună seara, bine ne revedem. Anul ăsta fiind pandemia, ne-am văzut cu atât mai puțin la evenimentele private, nunți. Cum a fost pentru dumneavoastră anul acesta? A fost un an nu prea bun, dar ce vrei? Presupun că ați repetat, dacă tot evenimente nu ați avut și... Da, repetăm foarte mult. Ce melodii, cu ce melodii ne veți surprinde în seara asta față de cele pe care noi le știm și le-am tot ascultat? Avem un program nou, mai lucrăm la încă un program, sperăm că la anul o să fie ceva mult mai frumos. Și... Deci ne pregătiți surprize pentru... Sigur, sigur că da. Mulțumesc, domnul Fane. Ne pregătim, dacă băieții sunt gata. Vreau să precizez faptul că vă așteptăm comentariile în rubrica de comentarii, vă așteptăm sugestiile muzicale și dacă băieții au melodiile în repertoriu, le vom și asculta în această seară. Și, bineînțeles, mesajele de bine, mesajele de sărbătoare, ca să zic așa. Și gata, nu mai vorbesc, îi las pe băieții din formația Rechine. Bună seara, prieteni, vă spune formația Rechine. La mulți ani, sărbători fericite și tot binele din lume. Sperăm că în această seară o să vă aducem un gram de bucurie, un gram de fericire, așa că vă dorim audiție plăcută! Stai cu mine, omule, să zic că așa mi-a fost dat pe pământ, să fac omul de necan să uite, să-i fac clipe de viață fericite. Stai cu mine, omule, să zic că așa mi-a fost dat pe pământ, să fac omul de necan să uite, să-i fac
clipe în viață fericite. Să-i zic unul pe sufletul lor, de dor și de dragostea din te. Păi să-și depede amintirile, ușor să-i curgă lacrimile. Păi să-i zic unul pe sufletul lor, de dor și de dragostea din te. Păi să-și depede amintirile, ușor să-i curgă lacrimile. Zălarul focul, sau zici că te-a părăsit norocul. Păi nu uita, toate sunt trecătoare, mai las-o încolo de supărare. Dacă ai necaz, arzălarul focul, sau zici că te-a părăsit norocul. Păi nu uita, toate sunt trecătoare, colo de supărare. Și acum pune lăutarul ca să-ți cânte. Păi încă le uiți oricât ar fi de multe, dar și nu-ți mai face inimă rea. Omule, că îți trece viața, dar pune lăutarul ca să-ți cânte. Păi că le uiți oricât ar fi de multe, nu-ți mai face inimă rea. Omule, că îți rece viața, îți pare mai frumoasă. Cu cei dragi gândești la veselie, dar îți urez numai așa să-ți fie. Dar când ai o bucurie în casă, păi atunci viața îți pare mai frumoasă. Cu cei dragi gândești la veselie, îți urez numai așa să-ți fie. Și pune lăutarul ca să-ți cânte. Păi că le uiți oricât ar fi de multe, păi și nu-ți mai face inimă rea. Omule, că îți trece viața, dar pune lăutarul ca să-ți cânte. Păi că le uiți oricât ar fi de multe, și nu-ți mai face inimă rea. Omule, că îți trece viața. Ne distrăm în continuare. Cele mai frumoase melodii. Un spectacol live, așa cum am promis. O întreagă echipă pentru dumneavoastră, prietenii noștri, toți oamenii. Hai să ne distrăm, așa mai stai. Thank you.
întoarce mâine. Am plecat cândva pe jos, dintr-un sat uitat de lume, păi dintr-un loc așa frumos, unde m-aș întoarce mâine. Păi la țară floresc toți pomii, de la țară vii și domni, scumpa mea copilărie. A fost o să mai fie. Păi la țară floresc toți pomii, de la păi să meargă distracția. Multă sănătate, bucurii și tot binele din lume. Nu mi-aș da eu satul meu, acolo găsesc mereu, păi liniștea mea sufletească. Nu mi-aș da eu satul meu, păi nici căsuța părintească. Acolo găsesc mereu, păi liniștea mea sufletească. Și acum mea copilărie, tinerețe cu păcate și dragoste pe furate, ce a fost n-o să mai fie. Dar la țară floresc un spor, de la țară vin și domni, scumpa mea copilărie. Păi tinerețe cu păcate și dragoste pe furate, ce a fost n-o să mai fie. Merge distracția ta, veselie. A, bă, suna mai mișcată. Să danseze toată lumea. Și hop, hop. Păi dacă e petrecere, petrecere să fie, bă! Sărbători fericite și la mulți ani, bă! Și la bine,
păi copiii mi-au dat speranță pentru azi și pentru mâine. Păi tot ce am făcut în viață, și la greu, dar și la bine, copiii mi-au dat speranță pentru azi și pentru mâine. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă? Păi mă mândresc și am cu cine, că am și băiat și faltă. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă? Sunt cu sufletul păcat, că am și fată și băiat, măi. O seară minunată pentru toată lumea, toți prietenii noștri, pentru... Dunga, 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 și băieții, hei!
gulițele, păilelele, mândrelele, îți iau mințile, păi santa, santa. Are tatua secret. Unde? Dar undeva pe sânul drept. Hai cu toții! Zavalei dunga, zai dunga, zai dunga, dunga, dunga. Zavalei dunga, zai dunga, zai dunga, dunga, dunga. Zavalei dunga, dunga, dunga. Zavalei dunga, dunga, dunga. Zavalei dunga, dunga, dunga. Zavalei dunga, dunga, dunga. Și, și lele, mândrele, cuiculițele. Lele, mândrele, cu dragostile. Lele, viculițele, lelele, mândrelele, îți iau mințile, za, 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 za. Ia uși, ia! Lelele, mândrelele, da, cu gândul la dragoste, da, îți încurcăițele, și-ți închip portițele. Și acum zavalei dunga, zai dunga, zai dunga, dunga, dunga. Zavalei dunga, zai dunga, zai dunga, dunga, da. Zavalei dunga, dunga, dunga. Zavalei dunga, dunga, da. Zavalei dunga, dunga, dunga. Zavalei dunga, dunga, da. O, din așa. Lele, mândrele, uiculițele. Lelele, mândrelele, îți iau mințile. Lele, mândrele, uiculițele. Păi lelele, mândrelele, cu gândul la dragoste, mă, tată, și că una, una. Ia să încercăm și sârba asta. Bineînțeles, o cunoaște toată lumea și n-ave cum să o ratăm și în această seară minunată. Ia uzi, fete, să le trăiască. Am făcut la viața mea și bune și rele, dar mă mândresc cu ceva, cu fetele mele. Ele mi-aduc adinarea și mi-alungă supărarea, și l-aș da orice mi-ar cere, că-s fetele mele. Ele mi-aduc adinarea și mi-alungă supărarea, și le-aș da orice mi-ar cere, că-s fetele mele. Sârba mare, nu să te auzi, mă! Merge, merge după fripturică, o sârbă frumoasă! Bate, bate, mă! Să, să, veseli! Ia uzi, ia! Fetițele mari și-apoi măritate, să le văd la casa lor, nici atunci n-aș vrea să mor. Să le fie bună soarta, fetele lui tata. Păi să le văd la casa lor, nici atunci n-aș vrea să mor. Să le fie bună soarta, fetele lui tata. Mă, Sudanie! Să mie pe loc, uite așa, uite așa. Mână, mână, o lăsă. Hop, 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 hai veselie, tata. De când mă știi, am muncit într-una. Mi-a plăcut cinstit să fiu și-am urmit ciuna. Nu muncesc pentru
la vede, doar pentru fetele mele. Să le fie bună soarta, fetele lui tata. Nu muncesc pentru avere, doar pentru fetele mele. Să le fie bună soarta, fetele lui tata. Mulțumim de suflet, ne distrăm în continuare. Bun, suntem din nou în direct. Foarte frumos programul, țin să-i felicit pe băieți. Băieți cu care eu mă întâlnesc destul de des, pentru că probabil, așa cum știți, fac parte din echipa fotografilor și a videografilor de nuntă, de eveniment. Așadar, vă invit și pe pagina Oltenițeanul Media și Soulmate Media. În continuare, o vom rămâne tot la rechinii din Oltenița. Însă până atunci vreau să le mulțumesc celor care ne urmăresc și aș dori să salut pe Drăgan Tanța, pe Aurel Vasile, pe Nelu, pe Nicoleta, pe Gigel, pe Gabi, pe Dragoman, pe toată lumea care se află, nu știu, undeva acasă în familie și se distrează cu noi, cu muzica la maximum. Mihai Călin ne felicită, spune că este foarte frumos. Marina Ționuț ne urează multă sănătate și fericire. Felicitări pentru acest program. Adriana Munteanu, salutări. Angel Nicu, Tănase Ion Daniel ne felicită. Mirela, din păcate, nu putem face în această seară live-ul și pe YouTube, însă cred că o să încercăm să-l transmitem și acolo. Doresc să mai mulțumesc lui Marcu Sorin pentru ajutorul în privința datelor de transmisie și lui Ștefan Barbu pentru regie. El se află în spatele butoanelor. Dacă băieții sunt pregătiți, ne întoarcem la muzică, ne întoarcem la rechinii din Olteniță. Mai avem în seara asta ansamblul Doina Munteniei, dar și colinde vor veni și ele imediat. Și alături de băieții din formația rechinii și o surpriză o să vedeți imediat. Bună seara, dragi prieteni! Sărbători fericite, un an nou fericit ne dorim cu toții! Urmăriți-le pentru cele mai frumoase și cele mai noi melodii ale noastre! Jelem, jelem lungo medromența. Va la tine, Bachtane Ciudenza. Hei, hei, Romane. Hei, hei, Ciavale. Hei, hei, Romane. Hei, hei, Ciavale. Bravo lor au stil țigani, bine sembra că romani, rafinat și elegant. Și tot timpul în parfumați,
Mulțumim, mulțumim, nu plecați, în continuare cântăm. Ce gara!
ascult de ea. Trebuie să mergi pe calea ta. Numai una, numai una va putea cândva să-ți atingă inima. Moroșa, mă, moroșa, mă, hai să vezi cum e să te îndrepte în obține. Ochii plâng și gura râde, frigă inima și e vară în viața. Frumoasă, cunoscută. Și vine așa, fetele. Una mattina mi son svegliato. Și voi. O bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasor. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasor. O partigiano, portami via. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via che mi sento. Thank you.
la temera, me va a blemera. Mulțumim din suflet, sărbători fericite și să avem un an nou fericit. Mulțumim! Ok? Revenim. Doamna Valentina, o surpriză, ca de fiecare dată, cu oameni deosebiți, cu fete deosebite și foarte talentate. De cât timp le coordonați sau antrenați, cum aș putea spune mai bine? În principiu, noi suntem în formație copii care, fete care au venit anul acesta, anul trecut. Dar dumneavoastră, de cât timp vă ocupați cu creșterea micilor talente? Din 2007. 2007. Ne puteți spune de câteva premii pe care le-ați obținut? Sau dacă una dintre fetele care v-au trecut prin mâini a ajuns, nu știu, la vreun concurs de talente? Da. Talent show, ceva? Da. Am fost la două preselecții, România au talent și România dansează. Dar, din păcate, nu ne-am calificat mai departe, doar preselecții. E și ăsta un lucru foarte bun, pentru că știți cum e, de la o treaptă urmează o altă treaptă și tot așa. Vă mulțumesc tare mult, revenim într-un minut maxim. Bună seara din nou, vă spune și ansamblul Doina Mânteniei. Vă dorește sărbători fericite, la mulți ani, un an bun, cu sănătate, cu bucurii, cu fericire și, bineînțeles, cu petreceri, nu în acest stil online, cu petreceri așa cu public. Publicul înseamnă pulț, înseamnă petrecerea vie. Ansamblul Doina Mânteniei, pentru dumneavoastră în această seară minunată! Din codri de plaie la vale, n-a venea un voinic călare, în suflet cu supărare. Falnic și vii, piază fecior, craiul mândru al munților, iancul în fruntea moților. Sus, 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 la munte sus, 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 Române sus, acolo și am cuidus la vitrat Iisus. Păi sus, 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 la munte sus, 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 Române sus, acolo și am cuidus.
De sub râușa-n scos cavalon și-n doină și-a plâns amarul. Da mureșa pe arginetie, d-o fi să cad la robie, să-mi trimiți în munți solie. Sus, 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 la munte sus, da sus, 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 Românie sus, acolo-i și i-am cui dus, la vitra de sus. Sus, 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 la munte sus, da sus, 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 Românie sus, acolo-i și i-am cui dus, la vitra de sus. Dușmanii ce vor rău, toți dușmanii ce vor rău, dar să știe mă năstrăină, dar și afata-i română, că și afata-i română. Sus, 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 la munte sus, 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 Românie sus, acolo-i și i-am cui dus, la vidra de sus. Sus, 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 Românie sus, da sus, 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 la munte sus, acolo-i și i-am cui dus, la vidra de sus. Mulțumim din suflet, ansamblu Doina Munteliei, petrecem în continuare pentru toți prietenii noștri, pentru toți românii, pentru toată lumea, băie bună! Și pentru prietenul domnului Daniel cu saxofonul, Ștefan Pițaru, mulțumim din suflet! Merge! Toți prietenii noștri, băie bună, veselie! Yeah.
locuiești, Mărie dragă? Păi a lui cu mustața neagră. Sunt buni, măi, dar sunt obosiți de drum. Hey!
Crăsioara până-n deal la Mărioara. Calul merge la pas și-apoi face el popas. Păi lume bună t-o lăsa să margă petrecerea. Fetele juca, băi, dacă mărie,
și plângea. Ne distrăm în continuare. Ok, suntem din nou în direct. Vă mulțumesc că aveți răbdare. Suntem 200, am fost și 300 pe live, dar sunt convins că ne veți urmări și mâine, și de Sfântul Ștefan, și de Sfântul Vasile. La mulți ani de pe acum tuturor celor care poartă numele Sfinților. O să stăm de vorbă și cu unul dintre instrumentiștii formației Rechini. Însă până atunci, haideți să dau citire câtorva mesaje susite pe live. Ne felicită Dan, bravo băieți, Trifan Daniela, Nicoleta Denisa este cu noi, Alin Botev este cu noi care ne urmărește pe TV. Puteți conecta telefonul pe TV și ne puteți urmări la o calitate mai bună. Ne pare rău însă că nu putem fi și pe YouTube în seara asta, dar dacă totul ne iese așa cum ne-am propus, probabil vor mai urma și alte transmisiuni în direct cu băieții din formația Rechini. Vă aștept în continuare mesajele și ceea ce n-ați făcut până acum, nu ne-ați trimis preferințe muzicale. Câteva sugestii pe care băieții din formația Rechini să le interpreteze. Și de ce nu mesaje pentru cei dragi? Le voi da citire aici, live. O să ne pregătim pentru grupul de colinde, însă luăm o scurtă pauză de câteva secunde și lângă mine o să fie și Dan.
Mai puteți? Nu prea mai avem antrenament, dar... Asta e o încălzire pentru 2021. E cumva să nu uitați, nu știu, atmosfera aia din interiorul formației, nu? Că v-am tot văzut în timpul ce, în timp ce cântați, comunicați, nu știu, vă transmiteți mesaje prin, cu ajutorul ochilor, cum? Da, este normal, după atâția ani pe scenă împreună, doar ne uităm unul la altul și știm ce... S-au creat niște automatisme. Hai să vorbim puțin despre istoria formației Rechinii. Când au auzit oamenii de Rechinii pentru prima dată? În primul rând vreau să spun și o bună seara. Crăciun fericit tuturor. Un an mai bun ca ăsta. Mai prost n-are cum să fie. Despre formația Rechinii trebuia să vorbiți cu Fane. El știe mai multe. Este unul dintre fondatorii formației. Da, da. Și Dan, când a intrat în formație? Eu am venit mai târziu, eu am venit în anul 2000. Formația s-a înființat în 95-96. Spuneți-mi, nu știu, câteva nume ale scenei muzicale românești cu care ați colaborat, cu care ați cântat? Păi, sunt clipuri pe net, pe YouTube, cu domnul Constantin Enceanu, cu Mirela Vaida... Mulți, mulți interpreți, nu-mi vine acum în cap. De Mirela, că tot veni vorba de Mirela, dar nu Vaida, ci cealaltă Mirela, componenta trupei pe care o salutăm și care, din păcate, n-a putut să... Mirela Bobe, colega noastră, n-a putut să ajungă, fiind sărbătorile, ea stă la vreo 200 și ceva de kilometri de noi. Da, e lângă noi, sper să fie lângă noi acum. Și eu sper să fie, da. Bun, ce doresc să mai transmiți? Sau nu știu, le mai divulgăm din surprizele care urmează? Dacă și tu ești de acord și cu ajutorul Dumnezeu să fim sănătoși și să fim bine, aș vrea și în februarie să facem un spectacol online și de 1 martie, dacă nu, tot nu se dă drumul, să facem și de Valentine's Day, să facem și de 1 martie, de 8 martie, de Ziua Femeii. Dacă o să avem și bunăvoința domnului Savu, căruia îi mulțumim, pentru că ne-a găzduit în această seară aici. Vă mulțumim tare mult! N-are cum să ne refuze, noi suntem copiii dânsului și... Bun, mulțumesc, Dan, o să ne revedem cu tine pe scenă. În continuare, o surpriză de suflet cu grupul de colinde, Sfântul Mucenic Nestor, nu? Am spus bine. Da, pe asta vorbiți cu Mircea, el știe mai bine... Da, Nestor este și Doina Muntenie în acest colind, i-am unit pe toți. Și dintre membrii pe care i-am văzut pe scenă, în seara asta i-am văzut și în transmisiunea Digi24. Foarte frumos a fost, îi felicit și sper să ne cânte la fel și în seara asta. Să-i ascultăm, zic, nu?
Ok? Suntem, suntem din nou în, în direct. Îi mulțumim lui Edi că se află lângă noi, domnul Emil Georgian, Alin Brădeanu, Cojucaru Alina, care ne sugera o altă locație, Mihai Călin, Tudor Aurel, care ne transmite la mulți ani, la mulți ani și dumneavoastră. O să revenim cu formația pe scenă, formația Rechine din Oltenița. O să continuăm. Cine ne mai salută? Tudorel, Radu. Au fost foarte multe comentarii pe care eu nu l-am găsit pe telefonul meu și am împrumutat telefonul colegului. Chiru Petrișor, Leo. Revelion, din păcate, nu anul ăsta. La mulți ani, sărbători cu bine tuturor, să fiți iubiți și fericiți, tot binele din lume. Mulțumim toate, pentru toate momentele frumoase, apreciem. Ne spune Drăgantanța. Sunt foarte multe comentarii. Cineva ne sugera mai devreme să dăm sonorul mai tare, ceea ce am și făcut-o. Bucur, Andrei Răzvan, salutare. Carmen Iana, mulțumim și pentru distribuiri, Carmen. Mihaela Valentin Stângaciu, vă salutăm. Băiatul dumneavoastră se află acolo la orgă, domnul Alex. Și pe care îl rog, dacă tot sunt aici, să-mi pună și un ceva, un cafe-concert în background. O să mai rămân un minut și mai apoi ne întoarcem la muzică. Sederică Ionel, Ioana Garlic, foarte frumos, felicitări pentru această seară minunată, ce ne oferiți. Filimon Coca, Crăciun fericit, felicitări. Mirela Elie, Adriana Munteanu, Marineață Ionuț, Gabriela Bute. Vă repet, așteptăm și sugestiile voastre muzicale, nu știu, preferințe muzicale și dacă băieții au melodia în playlist sau în repertoriu, vom auzi în această seară. Cred că undeva la 40 de minute, 45 vom mai fi, poate, aproximativ. Nelu, bravo George, sărbători fericite la toți băieții, la mulți ani. Cristina Crișa, cei mai tari felicitări. Aurelia Vasile, foarte multe mesaje. Ștefania Nae, Ion Constantin, Cătălin Preda, Ortanța Ștefan, felicitări, ne deschideți sufletele. Vă mulțumim că ne urmăriți, doamna Ștefan. Crencuța Lazar, Cojocaru Garofița, felicitări doamnei Valistanciu, avem copii talentați în Oltenița, subscriu. Cătălin Preda, care ne urmărește, ne dă și câteva sugestii și are și câteva întrebări. Le puteți vedea în rubrica de comentarii. Mergem către Vali Vasile, care spune foarte frumos, așa ne mai bucurați și pe noi care ne aflăm peste hotare cu muzica și băieții din zona noastră, formația Crechinii fiind una dintre cele mai reprezentative. Drăgan Speranța din Spania, vă urez sărbători fericite. Angel Nicu, felicitări pentru inițiativă. Doina Paraschiv, felicitări, sunteți minunați, la mulți ani 2021. Și mă opresc acum aici, o să dau citire mesajelor dacă o să mai am timp după următorul moment muzical. Vă las cu formația Rechini, Mario, Vane Jumară și toată trupa. Am revenit pentru voi, pentru toată lumea, pentru toți urmăritorii noștri. Haideți, fetelor! Oh, oh, oh.
Mulțumim, mulțumim, mulțumim mult de tot. Rămâneți acolo pentru că mai avem o macedonească frumoasă.
Ok? Suntem? Din nou? Ne vedem? Ștefan? Suntem. Da, îmi pare rău că nu reușesc să dau citire tuturor mesajelor, sunt foarte multe. Ne salută Adriana Nicoleta Grigore, super dansator, bravo, Georgeta Ioniță, bravo, fetele, Mariana Podariu, ne salută. Avem și două preferințe, fetele lui tata, dacă o putem face. Da, a fost, ok. Și ne mai sugerează cineva o melodie cu străinătatea, cu dorul de acasă, ținând cont că nu am putut veni lângă cei dragi anul acesta. Spune Trifan Daniela, Daniela Trifan salută toți ascultătorii din această seară. Mulțumim, te salutăm și noi, Daniela. Mai avem mesaje de la Marian Stănculescu, îl salutăm, sper că se distrează bine. Cecilia Bâșu, George Fileață, spune, îl salută pe Mircea Georgian Șerbu. Foarte frumos din partea lor, îmi place, spune Mircea Georgian Șerbu, te salutăm. Și mai avem? Se încarcă destul de greu. Cred că live-ul nostru ocupă tot internetul seara asta. Vă reamintesc că puteți da și share, puteți urmări și mâine, dacă reușim să înregistrăm, cred că am și înregistrat, putem să publicăm și pe YouTube, începând cu ziua de mâine. Mulțumesc încă o dată Ștefan Barbu pentru regie, mulțumesc Sorin pentru Sony, pentru date, pentru transmisie, mulțumesc Rechinii din Oltenița, mulțumim domnului Savu pentru găzduire, Restaurantul Modern. Și o să urmeze probabil și alte live-uri. Asta mai degrabă la anul. Da, internetul nostru sau internetul de pe telefonul ăsta al meu nu vrea să-și revină. Și băieții sunt nerăbdători să cânte. Așadar ne mutăm din nou pe scenă. Hai cu viața, băieți! Cine
catedra. Păi hai că vină și ne arată, mă, dar cu jucai când erai fată, măi, măi. Dar stânga unul, dreapta doi, ca să-i ora pilată, păi șai, de-de-de-de-de-de-da. Și foaie verde, papușor, măi. Păi hai să ne vântim și noi, măi. Păi stânga unul, dreapta doi, măi. Ca să-i ora pilată, măi, măi, suflet. Lună albă, lună mșată, luminează calea, este învârligată. Gealo Iermo, de San Clisi, când te-a string un braț, vrută m-aș cruizi.
Da, revenim, suntem la final. O să o ascultăm în minutele următoare pe Alina Eporică, împreună cu formația Rechini. Un mesaj și vreau să le mulțumesc celor care ne urmăresc și din afara țării și din alte localități, nu doar din Oltenița. Cineva ne ascultă din Severin, Vali ne salută și îl salută și pe Florin din Recaș și pe cei care sunt în Severin și ne ascultă la maximum acum. Ok, revenim cu un ultim cuvânt în câteva minute după ce vom asculta pe Alina și ne vom lua și la revedere. O singură rugăminte am la voi, dacă vă place ceea ce facem, dacă vă place live-ul, dacă doriți să mai avem și alte transmisiuni în direct, vreau să ne dați cât mai multe like-uri, da? Așteptăm like-urile dumneavoastră la live. Și acum haideți să ascultăm Rechini și Alina Eporică. Una haibă de sărăt
Suntem? Suntem? Ștefan? Ok, mulțumim. Am ajuns la final, Dan? Domnul Fane? Da, din păcate da, am ajuns la final. Cum vi s-a părut? Cum a fost? E și, se apropie și ora care trebuie să intrăm în casă. A fost super, ne-am simțit aproape ca la o petrecere, ca la o nuntă. Dumneavoastră, cum vi s-a părut? Super. Un mesaj de încheiere. Cui vrei să mulțumiți, nu știu, ce să le transmiteți oamenilor care vă vor, nu știu, la petrecere, la... Păi, de mulțumit, trebuie să-i mulțumim domnului Relu Savu că ne-a găzduit. Oamenilor care s-au uitat pe Facebook la... alături de noi. La petrecere, la petrecerea live. Da. Petrecerea oltenițenilor. Online, da. Și ce să zicem, tuturor fanilor noștri, clienților noștri și ai voștri la fel, unde suntem noi, sunteți și voi. Da, ce să zic, să ne vedem cu bine, sănătoși. Doamne ajută, și un an nou cu bucurii și cu realizări. Să dea Dumnezeu. Să dea Dumnezeu la toată lumea, să fim sănătoși și să trecem peste momentele astea dificile care... Cuvânt de încheiere, mulțumesc tare mult! Le mulțumesc băieților, le mulțumesc tuturor celor care au luat parte în această seară la acest live minunat. Ne vedem în 2021. Până atunci, toate cele bune, rămâneți pe Oltenițeanul și la mulți ani! În încheiere. La mulți ani. Mai avem un dans? În încheiere, doamna Vali Stanciu. Doamna Vali Stanciu și surpriza. Și surpriza, da. Surpriza noastră din această seară. Vali Stanciu și trupa. La revedere! Joacă lumea, joc și eu, că e horă satul meu. Astăzi sati sărbătoare, jucăm toți cu mic cu mare. Treci mândră podul Luganțu și vino să jucăm danțul. Legănaci fără teamă, ca la Baia de legănată. Treci mândră podul Luganțu și vino să jucăm danțul. Legănaci fără frică, asta-i danțul lui Petrică. Hai cu pasul repejor, leagă-ne-te pe picior. Dar nu așa ca Vasile, care-i beat de două zile. De la brâu să leagănă și la joc să-mi piedică, și tot dață-l încurcă. Vasile, ne dai de furcă, mă!